Vom demonstra în cele ce urmează că Biserica Sfântul Nicolae din Șchei a fost construită cu ajutorul credincioșilor din Șchei, români, greci români, ajutați fiind de restul românilor credincioși din Brașov, țara Bârsei, dar și din Moldova și țara românească. În analiza făcută de noi există câteva neclarități legate de începuturile bisericii din lemn a zișilor bulgari pe care încercăm să le lămurim. Dacă în cronica lui Tempea II, în cronica Crețulescu, cât și în semnările Popii Nicolae Gri, se spune că la anul 1392 au venit bulgari și că în 1403 acești bulgari au primit aprobare pentru ridicarea unei biserici din lemn, în cele două cronici găsite în inventarul bisericii din 1862 și publicate de Sterie Stinghe în 1899 apare o altă informație. În cronologia 2 se face precizarea că fundația Sfintei Biserici aceștia se trage de pe vremea când au venit bulgarii lângă Brașov, în țara Bârsii, umblând cursul anilor de la zidire 6800, iar de la Hristos 1292, cărora li s-a dat un loc slobod și au ridicat o sfântă cruce de lemn și coperită cu șindrilă și această cruce au stat mai multe veacuri și după aceasta, către anul de la Hristos 1403, li s-au dat slobozie și au ridicat pe locul acela o sfântă biserică de lemn. Precizăm că Stinghe a pus semnul întrebării lângă anul 1292, an care nu corespunde cu cel din cronicile săsești, unde apare 1392. Parocul Ioan Prișcu, în 1932, în revista Astra, Țara Bârsei, numărul 4, din 1931, încearcă și el să clarifice unele aspecte. El spunea că atâta timp cât cronica Popii Vasile, continuată de Tempea, plus cronicile săsești, ca și cele 5 cronici păstrate în arhiva Bisericii Sfântul Nicolae, dau ca dată anul 1403, an în care a fost ridicată Biserica din lemn, atunci acest lucru nu poate fi negat. Parocul Prișcu indică și locul unde aceasta a fost ridicată, spunând că locul pe care a stat a fost în dreapta bisericii de azi, acolo unde a rămas, ca semn de evlavioasă amintire, Marea Cruce de piatră, adăpostită într-un paraclis de zid, amândouă ridicate de neguțătorul Constantin Boghici la 1795. Acest sfânt paraclis s-au zidit din temelie și s-au zugrăvit cu toată cheltuiala dumnealui Constantin Boghici. Apoi mai jos spune, fiindcă în locul acesta au fost biserica bolgarilor cea veche, așa în locul Sfântului Prestor s-au ridicat această sfântă cruce. La cele de mai sus, Ioan Prișcu mai adaugă informația conform căreia în acest loc, unde a fost biserica din lemn, ar fi fost înmormântat și Laiută Basarab în 1480. Din alte documente știm că această biserică veche din lemn a avut hramul Adormirea Maicii Domnului. Constantin Boghici, alături de fratele său Ioan Boghici, au fost renumiți filantropi brașoveni care au sprijinit prin tipărituri literatura națională. În același timp, erau fruntași ai Scheiului, ei fiind aleși ca jurați alături de Ilie Birt în 1767. Octavian Șulțiu spune la rândul lui în cartea Brașov, apărută în 1937, că pe la 1399 se afla o bisericuță în dreapta Bisericii Sfântul Nicolae, unde veneau să se închine pioși românii care înainte se închinau la cruci. Candid Mușlea, în Biserica Sfântul Nicolae din Șchei, Brașovului, volumul 2, vorbește de Constantin Popovici Boghină, ca fiind cel care a pictat paraclisul ridicat în locul bisericuței de lemn de pe vremuri. Inscripția de pe cruce fiind următoarea: acest sfânt paraclis, 1785, s-au zidit din temelii și s-au zugrăvit cu toată cheltuiala diaconului Constantin Boghină. Tot de la Mușlea aflăm că acest Boghină, care a fost preot, dar din motive de indisciplină a ajuns dascăl și zugrav, fiind și bețiv, nu credem că a avut forța financiară să ridice acel paraclis, poate că doar l-a pictat, mai ales că în alte documente se spune că era un pictor talentat. Credem că informația dată de parocul Prișcu este corectă, adică negustorul și fruntașul șchian Constantin Boghici, un cunoscut filantrop, este cel care a ridicat paraclisul ce indică locul unde a fost prima biserică din lemn a șchienilor.
În istoria bisericii din Sciei, Corina Niculescu confirmă că în prima ei fază, Biserica Sfântul Nicolae era din lemn și că a rezistat alături de cea din piatră până în anul 1781-1783, când a fost desfințată. Pe locul ei s-a înălțat o cruce din piatră, în jurul căreia s-a construit o capelă circulară, în curtea bisericii pe latura sudică. În revista Transilvania, bisericile din Brașov, ilustrate pe planurile orașului întocmite înainte de 1800, autorul Aurel Nancu ne spune că Biserica Sfântul Nicolae apare numai pe planurile din 1747 și 1796. Planul din 1796 conține două foi care redau suburbia. Pe una dintre foi este indicat cimitirul, aflat la sud de biserică, ocupând o suprafață de circa 2000 de metri pătrați. Pe această foaie nu apare însă paraclisul sudic al bisericii Sfântul Nicolae, ridicat în 1750-1752. De asemenea, vechea bisericuță din lemn demolată în 1781-1783 e marcată pe ambele foi aproximativ în locul în care astăzi se află o capelă circulară în dreapta bisericii, din piatră. În 1976 sunt publicate rezultatele cercetărilor arheologice la Biserica Sfântul Nicolae din Sciei Brașovului, sub semnătura lui Munteanu Luminița și Belvie Dumitrache Mariana. Din materialul publicat aflăm că în porțiunea de est a bisericii au fost scoase la iveală urmele unor fundații aparținând unui număr de 3 edificii de cult. Dacă la prima construcție religioasă s-a păstrat numai talpa absidei, altarului unei biserici posibil din lemn, secolul XIV-XV, a doua construcție, Biserica 2, e făcută din piatră, secolul XV. A treia construcție, Biserica 3, a fost ridicată în secolul al XVI-lea. Revenind la prima biserică din lemn existentă inițial pe același amplasament cu cea din piatră, arheologii afirmă că e doar o presupunere, plecând de la faptul că au identificat o absidă din bolovani așezați după 5 laturi într-un șanț. Nu au găsit urme de lemn putrezit sau ars. În cadrul aceluiași material, autoarele emit ipoteza că Biserica Sfântul Nicolae are două hramuri, deoarece include și biserica din lemn, care a avut hramul Adormirea Maicii Domnului. Această informație nu o găsim în niciuna din cronici. Ea apare doar în cronologia 2, inventar 1771, dar nu se repetă în cronologia 3 din același an, 1771. Parohul Prișcu, în 1931, revista Astra o spune și el foarte clar. Încă la 1399 exista o bisericuță ortodoxă aici. Aceasta nu a putut fi alta decât vechea noastră biserică din lemn, pentru că până azi nu cunoaștem vreun izvor care să indice existența vreunei alte biserici ortodoxe mai vechi. Privitor la locul unde a fost amplasată, tot Prișcu spune: locul pe care a stat a fost în dreapta bisericii de azi, acolo unde a rămas ca semn de evlavioasă amintire Marea Cruce de piatră adăpostită într-un paraclis de zid, amândouă ridicate de neguțătorul Constantin Vodici la 1795. Cronicile, inclusiv cea săsească, spun că a existat biserica din lemn ridicată la 1403 cu acordul autorităților de atunci. Faptul că ea ar fi fost ridicată de bulgari, acesta este doar un indiciu geografic, ce face trimitere la populația preponderent ortodoxă aflată în Brașov la acea vreme. După cum am arătat, Scieiul, ce s-a conturat pe la 1400, cuprindea două cartiere cu români, Cătun și Cacova, cartierul cu Saș de la intrarea în Sciei, un cartier mai mic format din maghiari în zona străzii Caterina și nou cartier aflat în formare în capătul satului pe care Basara cel Bătrân în scrisoarea de la 1477 numea Strada Bulgarilor. În componența așa zișilor bulgari intrau greci, adică negustori, români, băștina și cei de la sud de Dunăre, bulgari vorbitori de română și a români, adică vlahi veniți din Macedonia și Albania, dar și sâri. Această componență este confirmată chiar de bula papală din 1399, care omenește de o mulțime de greci, valahi, bulgari, armeni și alți necredincioși, care au în
cetate o biserică. Până la 1400, localnicii care erau în număr mai mic, adică vlahii din Cătun, se închinau la crucea lor existentă deja la 1292, dar și la crucea din zona coastei amplasată pe platou unde s-a ridicat biserica din lemn. Vlahii ortodoxi mai erau în Brașov și în zona Bartolomeu, dar și între dealul Cetățuii și dealul Morii. Crescând numărul credincioșilor, dar și al negustorilor cu putere financiară, ortodoxi din scheiul aflat în formare, au hotărât să ridice propria bisericuță din lemn. Faptul că ea a fost așezată pe platou de lângă coasta locuită în principal de vlahi, dar mult mai departe de capătul satului, unde s-au așezat în principal noi veniți după 1392, ne spune că românii din zonă, inclusiv cei din Cacova, au avut un cuvânt greu de spus în stabilirea amplasamentului viitoarei biserici. La această biserică urmau să vină și ortodoxi din Bartolomeu, precum și cei de lângă dealul Morii, care erau la peste o oră de mers pe jos. Cum numărul ortodoxilor din Brașov creștea vertiginos, între 1477-1490 numărul românilor s-a dublat în Schiei, iar biserica din lemn a devenit neîncăpătoare, fapt pentru care fruntașii din Schiei caută soluții în vederea măririi bisericii. Concluzia trasă de noi din acest paragraf este că biserica din lemn, care a avut același amplasament cu cea din piatră, este doar o presupunere, după cum spun cei care au făcut constatarea, mergând mai departe cu presupunerea și afirmând că s-au suprapus și cele două hramuri. În afara bolovanilor ce aparține unei abside, nu există alte dovezi. Arheologii implicați în cercetări spun: cele mai vechi urme de construcție descoperite aparțin unei abside de altar cu 5 laturi realizată din bolovani mari de piatră legați cu lut, ce erau așezați într-un șans de fundare de mică adâncime. Presupune, spun ei, că acești bolovani au constituit talpa pentru o elevație realizată din lemn. O a doua biserică din lemn nu se justifica atâta vreme cât prima a existat până în 1795, cu hramul Adormirii Maicii Domnului. Nu putea fi o a doua biserică din lemn cu același hram ca al celei din 1403 pe locul actualei biserici din piatră. În plus, ca să fie ridicată încă o biserică din lemn, trebuia obținută aprobarea de la magistrat. Nu există un astfel de document în arhivele maghiare și nici săsești. La 1512, fruntașii din Schiei, alături de preotul Pătru, au obținut aprobarea să ridice biserica de piatră. Înainte de a trage concluziile finale, precizăm că vechii negustori din Schiei făceau sacrificii pentru credința strămoșească, sprijinind mișcările pornite din sânul bisericii ortodoxe. Ei înzestrează bisericile din zonă cu odăștii, cu icoane, cu clopote, ridică școli și chiar biserici. Negustorii Niță Manu și Frigător au cheltuit bani grei pentru clădirea unor chilii, pentru adăpostirea unor femei bătrâne în curtea bisericii Sfânta Treime de pe Tocile. Se știe că românii din Schiei au fost cei mai aprici apărători ai ortodoxiei contra unirii cu biserica apâseană. În corespondența comercială era folosită limba greacă, totuși deseori era folosită și limba română, ba chiar și limba sârbă. Niciodată însă nu era folosită bulgara. În biserica Sfântul Nicolae din Schiei a fost folosită pentru o perioadă limba greacă în paralel cu limba română. Companiștii de la Compania Grecească de Comerț, în care majoritari erau românii, s-au implicat în ridicarea mai multor biserici, ca de exemplu, ei au inițiat construirea Bisericii Sfânta Treime din cetate, care inițial era administrată în comun, alegându-se câte un gocman și câte 2 epitropi, atât din partea celor din Schiei, cât și din partea companiei, adică a grecilor. Printre ctitorii acestei biserici îi găsi pe Hagi Panaiot Nicu, originar din Macedonia, dar și români necompaniști ca Dumitru Dima Mihail Cristof. Printre epitropii companiei se găsește și Dumitru Nicolau, apare ca fiind bulgar din Cernavede, din Bulgaria. Acesta nu trebuie confundat cu Dumitriu Nicolau din vechea și fruntașa familie brașoveană.
Printre fruntașii brașoveni care au ajutat la ridicarea Bisericii Sfântul Nicolae se găsește și Hagi Enache Stama, refugiat la Brașov în anul 1730 și care nu poate fi decât marele postenic al țării românești, pomenit în hrisoavele domnești dintre anii 1716-1724. Numele lui Enache Stama apare a fi de origine macedoneană și îl întâlnim în 1732 în cronica lui Radu Tempea, ca fiind cel care îndeplinește diferite misiuni în numele obștei românești. În cronică se spune: zugrăvitu sau în anul trecut biserica cea mare, Sfântul Nicolae toată, că făcuse și podul tavanul, mai înainte cu cheltuiala dumnealui Chir Enachi Stama, cum arată această pisanie. Drept recompensă, preoții și goicmanii i-au dăruit o groapă, să-i fie de moșie dumnealui și neamului dumnealui, groapa amplasată în gățitul bisericii tocmai la Paraclisul cel Nou. Din cele prezentate în daniile făcute bisericii, găsim mulți macedo-români printre locuitorii din Schiei. Totuși, efortul financiar cel mai mare a fost făcut de către domnitorii țării românești și ai Moldovei, cum a fost Aron Vodă, lucru dovedit de cronicile amintite. Faptul că la ridicarea bisericii au ajutat sau au fost angajați lucrători din zonă români, ortodoxi din Schie și din restul cartierelor Brașovului, a români sau poate chiar bulgari vlahi din sudul Dunării, unii dintre ei ca negustori care s-au ocupat cu aprovizionarea materialelor. Asta nu înseamnă că Biserica Sfântul Nicolae a fost ridicată de bulgari, așa cum spunea omul de știință Ljubomir Miletici. Concluzii finale. Brașovul, ca și toată țara Băței, a fost locuit de urmași ai getodacilor înainte de apariția coloniștilor germani și maghiari. Concluziile omului de știință Ljubomir Miletici se bazează pe o cercetare limitată la vremea respectivă, deoarece accesul la o serie de documente nu era încă posibilă. Așa zis și bulgari, veniți de la sud de Dunăre, erau în marea majoritate vorbitori ai limbii române și erau ortodoxi. Prima și singura biserică din lemn din Schiei Brașovului, cu hramul Adormirea Maicii Domnului, a fost ridicată de ortodoxi și din Schiei, toți cu origini românești. Izvoarele istorice spun că locul pe care a fost biserica din lemn a fost în dreapta bisericii de azi, acolo unde a rămas un semn de evlavioasă amintire, Marea Cruce de piatra dăpostită în paraclis de zid, amândouă ridicate de negusătorul Constantin Boidici la 1795. Actuala biserică de piatră cu hramul Sfântul Nicolae a fost ridicată de ortodoxi din Brașov și împrejurim, ajutați prin danii primite de la domnitorii din țara românească, dar și din Moldova, precum și de apropiați ai acestor domnitori.